Și mi-au spus, nu ți-l dăm pe fiul nostru. Și la 22 de ani ai acceptat să fii înfiat? Era vorba de o înfiere spirituală. Ok. O înfiere ca o formă de stingere a unei obligații. Care este linia fină între luciditatea de care vorbești tu și a fi în control? Iar primul lucru care face diferența este că folosesc cuvântul cu măsură și îl încarcă cu intenție și energie. Cum poți dovedi Da. că nu este la nivel declarativ tot ce ai spus? Și la final, cum face fiecare femeie când observă că te-ai îndrăgostit de ea, a plecat. Atunci am pus 2 bețe cruce în fața cabanei unde locuiam, m-am suit în mașină și m-am dus în Londra. Însă la ieșirea din spital, medicii m-au întrebat: Podcast pentru suflete, eco fără timp. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la Podcast pentru suflete. Astăzi deschidem o conversație despre un subiect pe care îl purtăm cu toții în noi, și anume trecutul. Fie că vorbim despre copilărie, evenimente, amintiri sau alegeri, trecutul nu dispare. El se manifestă în prezentul nostru prin emoții, relații, dar și decizii. Invitatul meu este Marius Spiridon, iar el ne va arăta cum poveștile nespuse din trecut continuă să scrie paginile prezentului și, mai important, cum putem rescrie aceste povești pentru a trăi liberi. Bună seara! Salutare Mădălin, salutare tuturor celor care urmăresc acest podcast. E o mare bucurie să fiu aici și să interacționez cu un om de o asemenea putere. Mulțumesc și eu, îți sunt recunoscător, dar stai puțin că eu ar trebui să mă recalibrez pentru că nici nu îmi spuneam în cap 3, 2, 1, start, începem să filmăm și auzeam. Vezi că e foarte important să spun că la vârsta de am fost înfiat de un trip și zic, wow, stai puțin că nu se mai leagă. Motiv pentru care, te rog frumos, spune-mi cine este Marius astăzi și povestește-mi repede de tot ce s-a întâmplat acum mulți ani când ai fost înfiat. Sigur că da. Cu rugămintea să luăm apa și să o punem acolo. Bineînțeles. Unde dorești tu. Perfect. M-am născut în Galați prin 1977 și urma să devin cel de-al 9-lea contabil al familiei Spiridon. Am hotărât că lucrul ăsta nu este pentru mine. Mi-era de ajuns să văd atâția contabili în familie. Așadar, pe la vârsta de 21 de ani, în anul 3 de facultate, am renunțat la tot și m-am mutat în Statele Unite. Unul dintre primele lucruri pe care le-am trăit acolo a fost să descoper pe marginea oceanului un om care se neacă. Eram în vacanță în localitatea San Jose și m-am dus și am salvat această persoană. Am scos-o din apă. Eu fiind din Galați, obișnuit cu notul, mi-a fost simplu. La ieșirea din apă mă așteptau părinții lui, Frank și Angela, s-au și prezentat. Și mi-au spus, nu ți-l dăm pe fiul nostru. Și am întrebat de ce l-aș vrea, eu vi l-am adus. Mi-au zis că în tribul Navajo tradiția este că atunci când intervii de-a latul vieții unui om, acea viață îți aparține. Am zis, nu mulțumesc. În momentul ăla, ei mi-au spus că tradiția spune că ar fi necesar să mă adopteze ca să poată să echilibreze favoarea care le-am făcut. Asta am acceptat. Rima perfect cu genul de viață pe care l-am trăit până atunci. Câți ani aveai? Aveam 22 de ani, 21-22 de ani. Și la 22 de ani ai acceptat să fii înfiat? Era vorba de o înfiere spirituală. Ok. O înfiere ca o formă de stingere a unei obligații. Ca o formă de echilibrare a unei fapte bune și ca o formă de stingere a unei datorii. În momentul în care am acceptat asta, mi-au dat un nume, Tatanka, și care înseamnă zimbru, buffalo, în engleză, și timp de un deceniu am călătorit cu ei prin rezervațiile nativilor americani din Statele Unite. Am călătorit printre cele mai diverse triburi. Apache, Choctaw, Hopi, Sioux, Navajo, bineînțeles, și am descoperit nu numai diferitele lor tradiții și
meșteșugurile pe care fiecare le are, ci mai mult felul în care ei se conectează cu natura și felul în care folosesc puterea intenției. Au o atitudine foarte diferită de cea prezentă în gândirea occidentală, în gândirea europeană. Iar primul lucru care face diferența este că folosesc cuvântul cu măsură și îl încarcă cu intenție și energie. La noi se pare că această vorbă dulce, mult aduce, a dispărut de ceva vreme. Pe mine m-a fascinat să înțeleg, călătorind și trăind alături de ei, felul în care aș putea eu să aduc acest lucru acasă. Ceea ce am și făcut. Când m-am repatriat, 10 ani mai târziu, în 2008, am zis că vreau să pun în inima românilor ceea ce am învățat acolo. Era o singură problemă. În 2008 am avut un accident de sănătate în avionul dintre București și New York. Am avut o embolie pulmonară. Noroc că eram pe drumul către Statele Unite și oamenii au avut tehnologia, timpul necesar, medicii care să facă o diferență pentru mine. Însă la ieșirea din spital, medicii m-au întrebat: ce dorești tu cel mai mult să faci în viața ta? Care-i bucket list-ul tău? Și le-am spus imediat: doresc să cumpăr un teren într-un vârf de munte și să construiesc o cabană. Zis și făcut. M-am repatriat, am venit acasă, am cumpărat un teren în munții din Bacău, în zona Apa Său, Comănești. Am construit o cabană și am locuit acolo timp de 5 ani. Astăzi, acel loc de 1 hectar a devenit spațiul în care se întâmplă unul dintre cele mai mari retreat-uri din compania pe care o conduc. Merg acolo oameni cu sutele în fiecare an. Anul trecut am avut oameni din 17 țări. A devenit un loc de peregrinaj, de unificare a familiilor și, bineînțeles, un spațiu în care oamenii construiesc relații sănătoase cu ei înșiși și cu natura. Între timp, ceea ce doresc să pun în lume a devenit realitate. Compania pe care am construit-o deja are 1 deceniu și în continuare ceea ce facem e susținem oamenii să devină lideri, oamenii de afaceri să adauge business-ului lor spirit și, bineînțeles, oamenii de fiecare zi să folosească o comunicare impecabilă, în care intenția lor folosește cuvinte de aceeași vibrație și, prin urmare, declanșează integritate, declanșează acțiuni care au sens și care le îndeplinesc obiectivele. Cu asta ne ocupăm de foarte multă vreme și după rezultatele pe care le văd, lucrurile merg bine. Când vorbești despre o comunicare impecabilă, la ce te referi mai exact? O comunicare impecabilă are câteva trăsături care permit oamenilor să renunțe la rezistența din conversațiile celuilalt. O comunicare impecabilă are drept rezultat prezența a 2 mari trăsături. Afinitatea, capacitatea celor oameni de a se apropia în subiectul respectiv pe direcția dorită, și dragostea, dorința de a colabora și de a genera rezultate constructive împreună. O comunicare impecabilă are câțiva pași. Primul este declararea intențiilor. Intenția mea în această comunicare, în podcastul alături de tine, este în primul rând să te cunosc. Am auzit că ești un om extraordinar și îmi face plăcere să fiu în preajma astfel de oameni. În al doilea rând, vreau să ofer românilor o șansă de a face legătura dintre calitatea comunicării lor și calitatea vieții și a rezultatelor lor. Deci declararea intențiilor într-o comunicare este vitală. Al doilea lucru, este necesar ca oamenii să folosească cuvinte care sunt de vibrația rezultatelor pe care le doresc. Dacă, de exemplu, doresc să aduc unitate și apropiere între oameni, atunci comunicarea mea e necesar să conțină cuvinte de genul comuniune, comunitate, apartenență, contribuție, consens, alături, împreună, la oaltă. Cea mai mare parte din oameni folosesc cuvinte la opusul acestora, dorind să aducă oamenii la oaltă. A treia trăsătură este puterea de a folosi cuvinte de putere și nu de forță. Putere înseamnă că pui în omul din fața ta
energii care să-i permită să crească, să meargă și să se orienteze și să acționeze către obiectivele sale. A pune în lume forță înseamnă a încerca să diminuezi persoanele cu care comunici, iar asta cauzează devitalizarea lor. Se spune că există, și cu siguranță cu toții cunoaștem, oameni care intră într-o cameră și crapă pereții și cad tablourile, și există unii oameni care sunt mană cerească și în momentul în care comunică, oamenii vin la oaltă, energia se destinde și lucruri faine sunt posibile. Deci, un om care folosește putere în conversațiile sale și nu-și diminuează semenii, cauzează contextelor pe care le creează să devină realitate. Un alt factor al comunicării impecabile este capacitatea unui om de a construi un context care să-i permită să-și îndeplinească intențiile pe care le-a declarat. O astfel de creație înseamnă că omul folosește cuvintele pe care le are în direcția intențiilor sale. Cea mai mare parte din oameni nu vorbesc în baza unei intenții, ci vorbesc instinctual, poate chiar reactiv. Capacitatea de a fi proactiv înseamnă că până să fie ajuns într-o conversație, omul deja are intenția de a îndeplini ceva, de a face ceva din viața lui, ca să nu mai zic din timpul lui. Cea mai mare parte din oameni consideră că timpul este o energie regenerabilă, poate chiar infinită. Însă atunci când realizăm că de fapt timpul este singura resursă neregenerabilă, începem să devenim foarte interesați, să o folosim cumpătat, cu atenție și să avem grijă în ce o investim. Iar ultimul mare lucru al comunicării impecabile este capacitatea de a asculta oamenii dintr-o perspectivă în care dorim să îi creștem în acea conversație. Eu o numesc ascultarea generativă. A genera un om în ascultare înseamnă să-l asculți nu numai prin prisma problemelor sale, ci prin prisma angajamentelor sale, ceea ce el dorește să înfăptuiască. Exemplu, când vezi o persoană că este confuză, poți observa că ceea ce dorește de fapt în viața lui este să fie clar. Și atunci îl susții în conversația dată către a deveni clar. Îi faci un cadou. Aceste trăsături folosite pe durata unei conversații cauzează ca acel om să aibă o comunicare impecabilă. Asta înseamnă că își îndeplinește intențiile, face o diferență pentru semenii săi și mai mult, consecințele acelor comunicări sunt clare, acțiuni ce se materializează în obiective îndeplinite. Comunicarea este, de fapt, singurul fel în care punem ce conținem în lumea și realitatea fizică. Și atunci, de ce nu am fi impecabili? Bun, sunt de acord cu ce alegi să ne spui, este fascinant, însă eu nu am trecut de episodul acela în care tu ai fost metaforic înfiat. Da. Spune-mi, te rog, pentru că am nevoie de imagini, am Sigur. nevoie să mă bucur și de experiența ta, Da. spune-mi dacă tu de la bun început știai pe ce perioadă vei sta acolo, după, spune-mi ce mâncai, spune-mi dacă aveai telefon, spune-mi dacă ai cunoscut femei, spune-mi dacă ai făcut ceva cu ele, spune-mi dacă ai lăsat acasă o altă femeie, dăm mai mult context, nu pentru că n-ai fi credibil, dar lasă-ne să ne bucurăm de experiența ta. Sigur că da. Marea bucurie a mea a fost că am ajuns în Statele Unite ca și specialist în IT. Inițial programator și ulterior manager de echipe într-o mare companie din Statele Unite și anume Best Buy, unde am inițiat un proiect numit Geek Squad, partea ce ține de servicii la domiciliu în domeniul tehnologiei. Asta înseamnă că trăiam o viață de specialist, profesionist, aveam job și în același timp eram în compania acestor oameni. Nu înseamnă că eram detașat de societate, nici măcar ei nu trăiesc detașați de societate. Ei merg cu rare ocazii în rezervație, dar în rest ei locuiesc la oraș, muncesc și trăiesc ca orice alt om, se întâlnesc, discută, petrec, plâng, au prietenii, au tristeți și ocazional, în momentele în care se întâmplă acele mari întruniri tribale, particip la evenimentele numite powwow. Powwow e un concurs de dans în care se întâlnesc foarte mulți oameni, asemănătoare horilor din vechime de la noi. Referitor la cea de-a doua întrebare a ta, la acel moment nu eram însurat. Adevărul este că nici n-am cunoscut femei din tribul lor alături de care să fiu.
Eu eram foarte interesat de a păstra românismul și nu am interacționat din punctul ăsta de vedere cu ei. Interesul meu la acel moment, cel cu care am și plecat din țară, a fost puterea personală. Cum anume dobândesc putere în ceea ce înseamnă intenția mea, integritatea mea, puterea mea de a cauza o mare diferență pentru grupuri mari de oameni, ceea ce am și obținut. Deci felul în care am interacționat cu ei a venit din marea mea curiozitate de a înțelege ce legătură este între cuvânt și realitatea pe care noi o creăm. Iar la ei am observat de departe cea mai statornică și mai profundă cultură în jurul cuvântului, a integrității și a acțiunii. Dar tu păstrai legătura cu cei de acasă? Bineînțeles. La momentul respectiv foloseam Yahoo Messenger, Yahoo Mail și vorbeam cu familia foarte des. Aveam un grup de români alături de care trăiam și munceam și lucrurile au fost cât se poate de românești. În tot acest interval, bineînțeles, călătoream și petreceam timp și cu familia mea Navajo. Însă nu m-am rupt de ceea ce înseamnă a fi român. Drept urmare, sunt prezent aici, tocmai cu intenția de a aduce în țară această abilitate pe care am deprins-o acolo. Și ultima zi petrecută de familia ta, cum a fost? Care e familie? Navajo. În ultima zi, când am plecat din Statele Unite, știu cum am întâlnit cu Joseph Newman îl cheamă, cu persoana pe care am scos-o din ocean și am stabilit că indiferent cât de departe vom fi, indiferent cât de mult timp vom sta la distanță, vom fi foarte aproape. Ceea ce și întâmplă. La momentul ăsta comunicăm foarte des, îl văd construind și creând în continuare lucrurile pe care tribul său le face, și anume partea ce ține de podoabe, cercei, rogojini și așa mai departe, uneori chiar și olărit, și suntem ca și cum nu ne-am fi despărțit niciodată. Comunicăm des prin intermediul internetului, pe Facebook, și cel mai mult îmi place că de fiecare dată când se naște un copil în familia mea, conform tradiției, mergem la șamanul tibului și obținem un nume pentru acel copil. Când s-a născut Alegria, prima mea fiică, în 2017, pe 5 august, am sunat pe Angela, mama lui Joe, și am spus, ai un nepot. M-a întrebat de data, ora nașterii, detalii și mi-a dat 3 nume posibile. Eu am ales unul dintre ele. Pe ea o cheamă Alegria Shandin. Shandin înseamnă în Navajo o rază de soare. Apoi s-a născut băiatul, cel de-al doilea, Andrei. Bineînțeles că ne-am dus din nou la trib să obținem un nume, nici nu mai spun ce distracție era la autoritățile românești când făceam certificatul de naștere, că trebuia să zic pe litere numelui. L-am denumit Tacani, Marele Lup. N-a mai fost Angela, murise deja. Așadar, următoarea persoană, fiica ei Colet, care a luat conducerea tribului, mi-a dat numele pentru Andrei. Al treilea copil, Darius, are numele mijlociu Natahi, care înseamnă Marele Luptător. Tot Colet l-a dat. Deci iată că avem legături strânse. Vorbim des. Inclusiv numele copiilor, cele din certificatul de naștere, sunt date chiar de familia mea de acolo. Și al 4-lea copil? Al 4-lea copil urmează. Doamne ăștia. Dar spune-mi, te rog frumos, când ai cunoscut-o pe soția ta? La întoarcerea din Statele Unite, în 2008, așa cum am spus, mi-am cumpărat un teren în vârf de munte și m-am retras acolo. Undeva prin 2011, fiind la cules de ciuperci prin pădure, m-am întâlnit cu o persoană, cu Andreea, de unde să știu eu că mai târziu urma să devină soția mea, care era la cules de zmeură, fragi, mure. Și ne-am împrietenit. Ușor, ușor am început să-mi fac drumuri la oraș, la Comănești. Ulterior am început să petrecem timp împreună și la final, cum face fiecare femeie când observă că te-ai îndrăgostit de ea, a plecat. Dar n-a plecat în satul vecin, a plecat tocmai în Londra. Atunci am pus 2 bețe cruce în fața cabanei unde locuiam, m-am suit în mașină și m-am dus în Londra. Acolo s-a întâmplat un lucru magic pentru mine, pentru că una din cele mai mari provocări ale mele era să transmit puterea pe care am acumulat-o. Partea de comunicare nu era dezvoltată suficient de mult încât să fiu inspirațional, carismatic, să pot adresa mulțimi mari de oameni. Așadar, unul din primele lucruri pe care le-am făcut în Londra
a fost să mă antrenez în a vorbi în fața grupurilor mari de oameni, în a putea fi cu mulți oameni în același timp și să transmit mesajul pe care îl aveam de transmis. Dar tu plecasei după Andreea. Este adevărat și am rămas cu ea împreună. Dar cum vine asta? Că mi-a rămas așa un pic în minte. Ai zis așa cum se obișnuiește că în momentul în care o fată știe că te-ai îndrăgostit de ea, pleacă. Pe care e testul dragostii decât distanța? Întotdeauna testul dragostii a fost distanța. Așadar, Nu a treia persoană, nu a patra. nu, distanța dintre doi iubiți. În momentul în care o femeie vrea să testeze trăinicia iubirii bărbatului său, atunci distanța este primul test. Va fi lăsat așa? Va fi umplută cu tăcere? Se va transforma în îndepărtare și poate chiar despărțire? În cazul nostru n-a fost așa. În cazul nostru m-am suit direct în mașină și am plecat după ea, iar din momentul ăla suntem nedespărțiți. Ne-am întors împreună în 2016 acasă, am făcut nunta și am construit ceea ce acum reprezintă o mare putere în România. Auzi, dar la cum povestești tu, ăsta e un caz idealist și de la faptul că te-ai dus să culegi ciuperci și mai departe de tine era o fată de care să-ți și placă și frumoasă, care să culeagă smeoră. Acum îmi spui că te-ai dus după ea, nu ai fost băgat în categoria bărbaților obsesiv, domnule, e obsedat de mine, nu-mi dă pace, s-a venit după mine. Deci la modul cum le spui, cumva la tine, nu știu ce ai făcut, dar s-au aliniat toate. Se numește integritate. Uh-huh. În momentul în care ceea ce faci coincide cu ceea ce ai spus că faci, acest lucru nu este un defect. Înainte să vin în acest studio, am spus că voi ajunge cu cel puțin 10 minute înainte. Corect. Așa am și făcut. Marea capacitate și lucru pe care îl apreciem la semenii noștri cel mai mult, nu e posibilitatea ca ei să transforme în realitate ceea ce au spus. E frumos. E un lucru funcțional. Motivul pentru care te-am întrebat când ai cunoscut-o pe soția ta, Da. voiam să știu ce părere a avut ea despre această poveste a ta cu familia din trib. Sau... Ea a fost foarte ușor să o primească, a fost foarte curioasă și foarte interesată, a văzut sutele, miile de poze pe care le avem și conversațiile pe care le aveam și atunci cu partea de familie din Statele Unite și s-a integrat natural. A fost marea bucurie de a putea învăța lucruri de la mine și mai mult a fost dorința imensă de a crește și de a înțelege și mai mult. Iar acest lucru a fost reciproc și este reciproc dintotdeauna. Eu apreciez enorm pentru capacitatea ei de a aduce armonie, pace, liniște într-un context, iar ea apreciază la mine puterea de a crea acțiuni. Porecla pe care soția mea mi adresează cel mai des este action man, om de acțiune. Iar lucrurile astea s-au transferat de la unul la altul, iar azi fiecare dintre noi putem crea ceea ce și celălalt creează, cauzând în jurul nostru un impact imens în oameni. Da. Eu îl cunosc pe Răzvan Căzănescu, nu știu dacă spune ceva numele. Da. Însă așa cum când sunt în preajma lui și simt puterea lui, așa o simt și când sunt în preajma ta. Mulțumesc. Nu mi se întâmplă des. Vreau să te întreb așa, care crezi tu, din ce ai reușit să înțelegi, că ar fi obiectivul principal al tribului? De ce crezi tu că se nasc ei? Ce spun ei despre ei? Al oricărui trib. Poftim? Al oricărui nu, trib. tribul în care tu ai... Al tribului Navajo. Da. Uitându-mă la felul în care ei se comportă, la prima vedere ar părea că este conectarea cu natura. Ulterior, trăind mai mult alături de ei și călătorind foarte mult cu ei, am observat că este unitatea. Puterea unei familii de a sta la oaltă. Și nu numai familia restrânsă, mamă, tată, copii, nepoți, ci mă refer la familia numită tribu Navajo. Mi-a mai luat ceva vreme până să înțeleg că, de fapt, marea lor abilitate și marea lor capacitate este de a genera continuitate. Continuitate însemnând să fie interesați de felul în care generațiile traversează timpul. Nu de a le merge doar lor bine, ci
ci de a asigura un spațiu în care copiii, nepoții duc mai departe existența familiei. Acest lucru îl au în comun cu neamul românesc. La neamul românesc, singura mare putere care ne-a purtat prin veacuri a fost și este continuitatea. Nu unitatea, nu a fi specialiști pe un domeniu, ci puterea de a traversa veacurile indiferent de condiții. Că a fost război, că a fost dezbinare, că a fost orice tip de pericol sau restriște. La români, continuitatea a fost foarte puternică. La fel și la Navajo. De aceea cred că m-am apropiat de ei atât de ușor. Pentru că erau interesați, chiar și atunci când plantau un copac, de bucuria copiilor de a fi mâncat din acel copac, odată matur. Erau interesați de felul în care mai târziu oamenii vor folosi casele trainice pe care ei le-au construit din piatră. Erau interesați de a folosi tradiții care să construiască și să practice meșteșugurile, arta, în așa fel încât acele lucruri să fie date mai departe. Interesul lor era parcurgerea timpului. Parcă misiunea lor este de a parcurge timpul de la o generație la alta. Am văzut foarte puțin interes de propria lor viață. Și nu în sensul că se neglijau, ci doar în sensul că tot ce gândeau era pentru următoarea generație, pentru următorul om, pentru copil, pentru nepot și așa mai departe. Dar ce se întâmpla în momentul în care avea o problemă de sănătate? Ca și în România, medici. Dacă te prindea problema de sănătate într-o rezervație, cu siguranță că te duceai la Holy Man sau Medicine Man, la șaman, și el îți culegea plante și începea să te vindece, să te susțină pe tema asta. Dacă erai în zona orașului, atunci spitalul, aceeași cale ca și pentru orice alt om civilizat, era următoarea destinație. Deci ei sunt oameni moderni. Nativi americani în niciun caz nu sunt oameni care să fie departe de tehnologie, departe de civilizație sau să aibă probleme de integrare. Sunt oameni foarte puternici, foarte unificați, coerenți și în mod clar creativi, inventivi și cu marea capacitate de a folosi tehnologia zilelor noastre. Sunt oameni de zi cu zi. Dar care crezi tu că e diferența vizibilă, din punctul tău de vedere, dintre un copil de acolo și un copil de aici? Și luăm un exemplu clar specific, un copil care intră în clasa pregătitoare și are 7 ani. Cea mai mare diferență, de fapt una dintre regulile care le-am văzut și mi este drag să o aduc și în România și o găsesc integrat în programele pe care le creez, este că acolo un copil e creat de comunitate. Comunitatea are datoria de a crea copilul. Copilul este un produs al cercului de oameni în mijlocul cărora crește. La noi e mai mult o muncă individuală. Fiecare dintre noi dorim să ne punem amprenta personală pe acea persoană. Dorim să facem o diferență și să ne reprezinte propria familie. În tribul Navajo, acești copii sunt crescuți în mijlocul unei comunități mult mai mari, dincolo de cercul mic, mamă-tată. Sunt crescuți de verișori, sunt crescuți de mătuși, sunt crescuți de bunici sau chiar de vecini. Ăsta este un lucru spectaculos, pentru că au ocazia să creeze o relație foarte apropiată, pe de o parte, dar pe de altă parte sunt marcați de o cultură mult mai largă decât cea a unei singure persoane. Asta le dă acces la o libertate mentală extraordinară, la o sursă de înțelepciune mult mai mare decât persoanele care participă în educația unei singure familii. Bun, acum să revenim la prezent. Sigur. Și să vedem care sunt beneficiile, de fapt marele beneficiu al drumului pe care tu l-ai parcurs în America pentru antreprenorii și oamenii de rând în România. Ai spus că unul dintre ar fi comunicarea eficientă, corect? Da. Ai spus totodată că ai reușit să creezi acolo, în vârf de munte, cel mai mare retreat din România. Chiar este. Sunt de acord cu tine, eu doar îți dau dreptate. Mulțumesc. Și totodată o companie care se numește, cum se numește? Createra. Createra. Și ce faceți la Createra? Createra susține oamenii să acceseze un nivel de leadership și comunicare autentice și mai mult să implementeze aceste lucruri în familiile și în afacerile lor. Ok, deci voi
sunteți utili pentru antreprenori mai degrabă. În viața personală, omul are nenumărate oportunități de a fi un lider. Ok. De a iniția, de a cauza unificare în familie, de a cauza în situațiile din viața sa un spirit proactiv, capacitatea de a fi un om conștient și de a implementa un plan în baza propriilor sale intenții, dar mai mult este capacitatea de a putea sta față în față cu trecutul său și de a-și asuma unul dintre lucrurile foarte puțin prezente în cultura occidentală, și anume că el a cauzat propriul său trecut, de a fi 100% responsabil pe ceea ce s-a întâmplat. Abia în momentul în care ne asumăm această responsabilitate, noi ne vedem capabili să facem o diferență în lumea în care trăim. Că este vorba de propria afacere, că este vorba de propria familie. Abia în momentul în care ieșim din victimizare și găsim puterea de a accepta că tot ce este în viața noastră ne aparține și noi am cauzat, acolo se spune că s-a născut un lider. Liderul are un comportament intențional, conștient și puternic, indiferent de domeniul în care se implică. Este liber de domeniu, cum s-ar spune. În afacere va da rezultate, în relații va avea rezultate, în familie va cauza o mare putere și o mare spirit de coeziune. Așadar, indiferent de domeniul în care ești lider, acest lucru e un mare beneficiu nu numai pentru tine și context, ci și pentru oamenii care te urmăresc. Și cum reușiți voi să oferiți această informație? Prin cursuri, prin sesiuni de 1 la 1? Cum funcționează? Având în vedere că această companie Createra împlinește un deceniu în câteva luni, am avut timp să creăm peste 25 de programe de diferite tipuri. Avem 4 departamente. Primul departament e departamentul leadership, în care omul învață să devină o autoritate. Autoritate înseamnă să depășească câteva mari provocări. Una, de a avea un mesaj de spus. Dacă ne uităm la oameni, cea mai mare problemă este că nu consideră că ar avea ceva de spus care să facă o diferență. Și ei scriu o carte pe durata unui program de 1 an. Această carte este prezentată într-un eveniment de vorbit în public în fața la peste 1000 de oameni. Totodată ei construiesc o afacere și stăpânesc micro și macro management în cadrul grupului din acea generație de leadership. Un al doilea departament este departamentul imersiuni. Aici ne întâlnim cu oameni în săli, în evenimente de 3 zile și îi susținem să descopere un fel de a se raporta la realitatea pe care au creat-o în mod responsabil, autentic și integru. Un astfel de program, primul program din seria aceasta, este programul Puterea Trecutului, în care omul își asumă că indiferent ce ar fi fost și ce a lăsat în spatele său, în trecutul său, el este creator acelor lucruri. O astfel de raportare la propriul trecut scoate omul pentru totdeauna din zona victimizării și dă capacitatea să își asume că ceea ce a creat nu numai că are un rost și îi aparține, dar mai mult că este un factor vital pentru viitorul pe care urmează să-l trăiască. Al treilea departament este retreat-uri. Așa cum avem leadership în săli, există leadership tribal, în natură. Iau oameni cu sutele și îi duc în vârfuri de munte. Ei acolo, în absența resurselor principale, în zone off-grid, în absența aerului condiționat, curentului electric, în absența televiziunii, semnalului, Ok, și a oglinzilor? și a tuturor lucrurilor, ei se conectează unii cu alții și muncesc. Sunt tabere de muncă. Se formează 10 de echipe, echipa de mâncare, echipa foc, echipa de gătit, echipa de curățenie, de tăia lemne. Și la finalul celor 9 zile, cât durează aceste retreat-uri, anul viitor probabil vom face 2 serii, pentru că oamenii vin într-un numere imense, oamenii descoperă ce înseamnă să te înțelegi cu alți oameni prin muncă și prin bunătate și hărnicie. Și bineînțeles, al 4-lea departament este business. Avem departamente orientate specific pe liderii companiilor și pe angajații din aceste companii, să construiască o echipă unitară, să crească retenția, să susțină oamenii a avea un cod, o verticalitate în interiorul business-ului, să creeze o conștiință și să onoreze acea conștiință organizațională, generând o companie care este nu numai funcțională, ci și sustenabilă. Ai spus că în aceste retreat-uri oamenii sunt legați de responsabilitățile pe care le fac, foc de tabără, gătit, dar și de bunătatea care îi încheagă cumva.
Da. Și voiam să te întreb dacă voi faceți o filtrare înainte și aveți așa un mic type form, un quiz acolo, să știți pe cine aduceți. Având în vedere impecabilitatea limbajului, în fiecare din programele Createra avem la partea de debut un formular de intenții cu întrebări. Ce dorești să obții? Ce pui pe masă? Care sunt îndemânările tale? Cu cine mai vii? Dacă ești dispus să te implici în aceste munci. Ei nu sunt legați de aceste joburi. În fiecare seară, oamenii ridică mâna și se implică în ceea ce lor li se pare că i-ar susține pentru dezvoltarea lor. Noi nu-i numim pe ei, ei se numesc pe ei. Unul dintre marile lucruri care aduce unitatea încă din prima zi în aceste întâlniri este faptul că există marea provocare a primei zile în curtea mea, că este o proprietate privată. 1. Renunți la mâncarea ta ca individ și devine mâncarea noastră a tuturor. Sau 2. Păstrezi mâncarea la portbagajul sau în mașina ta și te descurci singur. N-am avut niciodată vreo excepție în care oamenii să nu golească portbagajul în marele beci în care noi cu toții punem mâncarea. Este uimitor să vii de acasă cu măsline și să poți să mănânci mămăligă, să aduci o bere și să poți bea un vin. Uimitor să vezi unitatea care apare între oameni atunci când resursele lor sunt colective. Marius, iartă-mă, dar oamenii care vin acolo au simțit vreodată pe parcursul acelor 9 zile frică că nu le ajung alimentele? Niciodată. Păi atunci nici nu prea are cum să nu dea la schimb. Vin, își lasă măsline și mănâncă mămăligă, dar ea să fie limitat, fiecare să aducă un produs de câte 100 de grame, ne descurcăm 9 zile. Imaginează-ți, de exemplu, anul trecut am avut 350 de oameni din 17 țări. Toate campurile din România erau la Retreat to Wisdom. Iar unul dintre lucrurile care s-a întâmplat este atunci când fiecare dintre ei a adus ce avea la portbagaj și care în mod generos a pus pentru el însuși acolo, neștiind că mâncarea va fi redistribuită și va deveni bun colectiv, face ca beciul în fiecare an să fie simbolul abundenței, să fie cornul abundenței. Avem filmări cu acest beci, este arhiplin, în așa mod încât avem nevoie de o echipă numai care să gestioneze beciul, să pune etichete cu fiecare lucru, să țină contabilitatea și să putem trimite la oraș oameni care să cumpere lucrurile care ajung la un nivel mai scăzut de resurse. Cu alte cuvinte, după un astfel de retreat pleci mai cu 2-3 kg în plus? De obicei în minus, având în vedere volumul de muncă, având în vedere că echipa de bucătărie se trezește la ora 5 dimineața să facă focurile, să taie surcele, să pregătească ceaiul, cafeaua pentru micul dejun, să pregătească micile gustări și ulterior sunt într-un foc continuu, oamenii în general pleacă acasă zvelți, bronzați, zâmbitori, fericiți, cu bătături, în schimb unificați. Sunt prietenii pe care copiii le au între ei încă de la prima ediție. Sunt copii care la prima ediție aveau 2-3 luni, abia se născuseră, iar acum sunt prieteni la Cataramă la 7-a ediție care a avut loc tocmai în acest an. Ceea ce e frumos este că anul trecut am avut 80 de copii. Wow! Anul ăsta au fost 60 de copii. Stai un pic, 60 pe durata anului. Este un singur eveniment de 9 zile care se desfășoară în vârful unui munte, la altitudinea de Și au 1000 fost metri. 60 de copii, 60 de copii, 120 de adulți. de la 60 până la 350 au fost 290 de adulți, într-un hectar. Păi și cine ține toată logistica? Exact, ei. Alegem să aleg lideri care gestionează propriul lor departament. Avem lideri pentru mâncare, inclusiv lideri pentru protecția taberei. Oameni care se duc după apă potabilă. Fiecare dintre ei este lider pe domeniul lui și are o responsabilitate imensă, dar ei se aleg între ei. Ei ridică mâna seara la foc și își asumă jobul respectiv. Și să înțeleg că este un responsabil care probabil are o echipă de câțiva oameni pentru apă. Dau un exemplu. Dar pentru toată lumea, pentru toți cei 360 sau pentru o comunitate mică din cei 360? Pentru toată lumea. Echipa de gătit, de exemplu, este de 40 de oameni care gătesc pentru 350 de oameni. Și cum au ajuns ei la numărul ăla de 40? Au ridicat mâna. Păi și dacă mai ridicau încă 3 în plus? Este întotdeauna de ajuns. Sunt unii care se odihnesc, sunt unii care au nevoie să fie în echipe, sunt unii oameni care sunt
dornici să varieze în echipele, ca să meargă de la o echipă la alta în funcție de unde este nevoie. Sunt unii oameni care se odihnesc pe durata zilei și nu se implică deloc, dar ziua următoare revin și sunt parte dintr-o echipă în care are sens să fie. Anul ăsta, pe 12 noiembrie, de fapt, lansăm documentarul Wisdom, un documentar de o oră la cinematograful Veranda, într-o sală de 120 de oameni și probabil că vom avea o succesiune în care vom rula acest film pe durata mai multor luni sau poate chiar ani. La anul scoatem un nou episod. Este fenomenal să vezi oamenii cum se organizează din spirit obștesc și nu din obligație. Și e fenomenal să vezi un film care nu prezintă actori. Fără actori. Oameni reali. Fiecare acțiune este reală, neregizată. Se poate vedea munca în timp ce se întâmplă, bucuria în timp ce se întâmplă, unitatea pe măsură ce este creată. Nu-mi spune că și echipa de filmare făcea parte tot din membrii retreat-ului. Toată lumea face parte din retreat. Asta e incredibil. Da. Oamenii și tot ce se întâmplă în acest documentar sunt reali. Ei sunt actori reali în timp ce fac acțiuni pe care nu le-ar fi făcut altfel. Da, nu, eu mă gândesc la cei care filmează, că totuși ai nevoie de un prompt, ai nevoie de un minim de regie, ai nevoie să știi setări de cameră, ai nevoie să știi ce cameră să folosești ca să meargă la editare, să poți să-l dai pe un cinematograf. Pe decursul a 10 ani de activitate, Createra a avut timp să atingă oamenii din toate domeniile. De la nivelul președinției și până la nivelul oamenilor care arogoarele. Avem cursanți din toate categoriile, în toate nivelurile, de la televiziune și până în politică, de la oamenii care educă alți copii și până la medici, avocați, tot felul de persoane din diferite domenii. Este vorba de un deceniu și mii de absolvenți. Foarte tare. Te felicit. Eu nu știam, îți spun sincer, nu știam despre tot ce ați reușit voi să realizați, însă m-ai făcut foarte curios și vreau să văd filmul, dar vreau să văd și mai multe informații pe internet unde voi găsi. Spune-mi, ai spus la un moment dat că ne folosim de puterea trecutului. Uite, hai să ne raportăm la un adult pe la vreo 25-26 de ani, a terminat facultatea, își vede de muncă, nu are o imagine clară despre ce are de făcut cu viața sa. Însă încep și apar tot felul de nemulțumiri cu viața lui. Ba că simte rana abandonului, ba că se simte nu știu cum în momentul în care vorbește cu prietenii. Cum îl poate ajuta, cum îl poți tu ajuta cu informații pe acest om, spunând de la bun început, trecutul este o putere. În primul rând ne conectăm cu lucruri reale. Primele lucruri pe care le putem vedea drept fiind reale la noi înșine, dincolo de corpul nostru, sunt conversațiile pe care noi le întreținem în mintea noastră cu noi înșine. Nu este un singur om care să nu poată observa după un singur minut de tăcere că există în capul său o narativă care în general nu-i prea politicoasă. Observăm că am scăpat ceva și ne numim neîndemânatici. Întârziem și ne numim superficiali. Evităm să spunem ceva unui lucru pe nume într-o conversație și ne numim poate proști sau poate lași. În momentul în care o persoană are oportunitatea să descopere acest inventar al conversațiilor interioare, el de fapt are acces la suma tuturor conversațiilor pe care le-a avut în copilărie și la care a participat în mediul în care a fost educat. Deci primul mare pas este să devii prezent la calitatea narațiunilor pe care propria ta minte le emite pe durata vieții și a acțiunilor banale pe care le-ai menționat. Indiferent unde mergem, dacă avem o discuție cu cineva, apar aceste lucruri. Al doilea mare pas este de a înțelege care e rostul lor acolo. De fiecare dată când apare o conversație interioară, când se naște, la geneza ei, această geneză este cauzată de simplu fapt că un om n-a făcut ceea ce și-a dorit să facă. Îți dau un exemplu. Eu sunt alergător de ultramaratoane. Alerg distanțe lungi, de obicei ultramaratoane montane. Însă este unul simplu, un ultramaraton din Munții Buceci, numit de 4 ori la omul, pe care l-am abandonat. Trebuia să alerg 90 de kilometri alături de fratele meu, în schimb am alergat doar 38.
În momentul în care am abandonat, s-au întâmplat două lucruri pentru mine. Primul, n-am devenit finalist și la capitolul mențiuni online am apărut drept abandon, dar al doilea, care a fost covârșitor, a fost că s-a născut în interiorul meu o conversație: sunt bătrân, ce rost are să mai merg? Toți ceilalți sunt tineri, sunt antrenați. Ce-o fi fost în capul meu de m-am băgat eu într-o asemenea provocare? Deci iată că impactul nu este numai fizic, impactul lipsei de performanță, ci impactul este și la nivel psihic. Cu alte cuvinte, de fiecare dată când ne dăm cuvântul pentru ceva și nu ducem la capăt acel lucru, urmarea acestei frânturi în relația noastră cu propriul cuvânt este nașterea unei conversații interioare în care ne diminuăm pe noi înșine. Deci acesta este al doilea mare pas, ca acel om să realizeze nu numai că are conversațiile, ci și felul în care s-au născut. Ulterior, oamenii descoperă că de fiecare dată când s-a format în mintea noastră o conversație, rămânem cu o sete, cu o poftă, cu un dor de a crește și de a livra dincolo de acea conversație. E un fel de a compensa. De exemplu, eu, de mic, aveam conversația că sunt confuz, că nu știu clar ce vreau. Și între timp eu mi-am dat seama, de foarte mult timp, că dorința mea este de claritate, să fiu un vizionar, să aduc claritate în tot ceea ce fac. Așadar, când te uiți la o persoană care se simte singur, afli că de fapt acea persoană dorește să se conecteze, să aducă unitate. Când o persoană se simte neputincioasă, acea persoană e dornică să aducă împlinire, să realizează ceea ce propune. În momentul în care un om este într-o situație în care se simte inutil, acel om dorește să contribuie. Deci facem legătura dintre cele două mari părți ale omului care de multă vreme au fost ținute la distanță, și anume mintea, care gestionează trecutul, și spiritul, care gestionează prezența. Odată reconciliată această relație, oamenii încep să iubească acele conversații, ele dispar și ei descoperă puterea de a fi prezenți. Acest program despre care îți povestesc, Puterea Trecutului, aduce în oameni această capacitate de a putea fi cu conversațiile acelea în loc să le ascundă sub preș, în loc să le transforme în anxietăți, în frici, în motive de a-și diminua valoarea de sine. Programul Puterea Trecutului este locul în care omul are șansa la o viață nouă. Se conectează cu el mai degrabă ca fiind suma lucrurilor frumoase despre el și cu recunoștință față de tot ceea ce i s-a întâmplat corpului lui pe durata vieții. E un mare nou început. Ai spus la un moment dat că marea ta dorință este să fii lucid și să ai o claritate cât mai mare asupra evenimentelor. Da. Bun, înseamnă că am reținut bine. Voiam să te întreb care este linia fină între luciditatea de care vorbești tu și a fi în control. Foarte bună întrebarea. Există câteva indicii care ne anunță că ego-ul nostru a luat conducerea. Când spun ego a luat conducerea, mă refer la faptul că noi ne credem drept doar propriul nostru corp. În momentul în care ne credem doar corpul nostru, acțiunile noastre sunt foarte limitate. Putem ajunge doar la lucrurile pentru care avem acces și le putem prinde, având în vedere dimensiunea mâinilor noastre, nu putem controla prea multe lucruri. Însă indiciile faptului că ne credem doar corpul nostru sunt următoarele. Primul este că e necesar să avem dreptate în legătură cu lucruri. Chiar dacă pierdem. Am pierdut banii, dar am avut dreptate. Am divorțat, dar am avut dreptate. Am rămas singur, dar am avut dreptate. Nevoia aceasta de a acționa către vanitate și în baza simplei dreptăți a ruinat foarte multe contexte pe această planetă. Deci când te observi că ai dreptate sau că vrei să ai dreptate, probabil că deja te crezi doar corpul tău și trebuie să primezi în fața celorlalți. Tu va trebui să câștigi și altul să piardă. Deci deja acest comportament este comportamentul unui animal de pradă. Al doilea mare indiciu, când ne considerăm doar corpul nostru, este supraviețuirea. Supraviețuirea înseamnă că suntem într-o paradigmă în care universul ne este ostil, oamenii din jur doresc să ne domine, iar noi avem parte de resurse limitate. Supraviețuirea e primul indiciu când ne aflăm în această mare paradigmă și anume sunt doar propriul corp. Al treilea, cel despre care povesteai și m-ai întrebat, este
atunci când alegem control versus iubire. Ghiși ce? Controlul și iubirea nu pot exista în același timp. Când controlezi o persoană, acea persoană e necesar să-și piardă liberul arbitru, iar capacitatea de conexiune și iubirea autentică dispare. Controlul generează începutul unei dictaturi. Și ultima mare chestie, care e de fapt esențială și cea mai glumeață parte a naturii umane, este nevoia unui om de a arăta bine și de a nu arăta rău. De câte ori n-am căzut în praf în fața prietenilor, ne-am ridicat zâmbind și am pretins că am făcut-o intenționat ca să le arătăm o mișcare de la arte marțiale. Dorința oamenilor de a arăta bine și a nu arăta rău este una dintre cele mai mari cauze ale disensiunilor față de noi înșine și față de ceilalți. Așadar, controlul este primul pas către a pierde conexiunea autentică cu oamenii din jurul nostru. Cum faci diferența între ele? Prin faptul că dispare dragostea și afinitatea, conexiunea autentică pe care o putem avea cu oameni în prezența controlului. Controlul e o formă de slăbiciune. Neștiind cum să inspiri, folosești pârghii pur fizice. Când oamenii se dezic, așa cum zicea și Iorga, insulta indică eșecul diplomației. În momentul în care avem nevoia de control, de insultă, de agresivitate, noi acolo capitulăm drept ființe spirituale și considerăm că singurul lucru pe care putem face este să forțăm acea persoană la a se supune. Acesta nu este indiciu unui om îndumnezeit. Este indiciu unui om care consideră forța fizică sau forța brută ca fiind principala pârghie. Trăim într-o epocă în care aceste personaje sunt din ce în ce mai puține, pentru că ele nu mai prind. Oamenii nu mai sunt dornici, nici măcar să intre în jocul control și controlat, dominare și supunere, confuzie și manipulare. Oamenii din epoca noastră, tineretul, generația Alpha, Z, nu mai doresc să-și piardă timpul cu așa ceva. Pur și simplu nu mai conectează la asemenea lucruri. Ei pur și simplu se îndepărtează de astfel de contexte. Tot ce ai afirmat, ai și simțit? Tot ce am afirmat practic. Bun. Cum poți dovedi Da. că nu este la nivel declarativ tot ce ai spus? Prin consecințele acestor comunicări în conversația noastră. În momentul în care te uiți la o conversație și observi nivelul de profunzime și vulnerabilitate la care ajunge, observi flow-ul, capacitatea de a fi prezent la conversații și calitatea conexiunii dintre doi oameni care o simt prezentă chiar acum și cu oamenii din viața mea, acolo e indicatorul cel mai bun al unei relații autentice. O relație autentică se fundamentează pe această apropiere, curiozitate, respect, pe acest ton liniștit și pe acest dans în conversație. În momentul în care noi aducem control într-o conversație, deodată omul cealaltă intră în rezistență. Omul sau oamenii. Rezistența arată primul indiciu al faptului că omul își simte valorile, demnitatea, libertatea, intimitatea amenințate. Rezistența arată că a intrat în control. În momentul în care interacționezi cu oameni, cel mai des observ nu numai faptul că se deschid și sunt dornici și curioși, mai mult faptul că doresc să urmeze, să afle și să se implice. Aceste lucruri sunt foarte ușor măsurabile tocmai pe baza propriilor tale emoții. Interiorul tău ce zice? Ești într-o conversație care merge spre control sau ești într-o comunicare liberă și creativă? Eu aș putea să spun foarte multe. Și în direcția aia și în direcția aia. Sunt capabil să-ți scriu pe ambele. Mi-e clar, dar nu o faci. Dar nu o fac, însă eu sunt o unealtă aici, iar ceea ce vezi în mine, momentan vezi 27.000 de abonați, oameni care de-abia așteaptă, și inclusiv podcastul ăsta, iar să știi că multe întrebări pe care le pun cu tot dragul pentru ei. Pentru că așa am crescut și eu. Prima dată cu întrebări ce mă trigăruiau pe mine, Da. după sunt conștient și responsabil de tot ce vor să urmărească. Iar ce te-am întrebat referitor la cât de declarativ este și cât de mult simți, sunt foarte mulți oameni care vorbesc doar la nivel declarativ și acolo se blochează. Și a fost frumos ceea ce ai spus tu, chiar dacă înainte ai intrat un pic să ne povestești și despre lucruri dumnezeiești. Ai aruncat acolo, ai presărat câteva cuvinte, motiv pentru care mă face să fac o tranziție cât se poate de naturală. Cât de mult crezi tu în Dumnezeu? Pentru că mi-ai vorbit despre triburi, mi-ai vorbit despre foarte multe, însă am omis un pic partea religiei.
Dacă ar exista o scală între 0 și 100%, pot spune că eu cred în Dumnezeu exact în măsura în care am fost educat în propria mea familie de intelectuali să cred. Cred în egală măsură cu orice alt român. Dacă ar fi să ne luăm după fapte, aș putea spune că eu cred 100% în Dumnezeu. Faptele mele indică un om muncitor care a construit comunități, afaceri, care ține oameni și familii la oaltă, care pune în lume bogăția sa sufletească. Ce-ar fi să judecăm după fapte? Faptele, cel mai des, reprezintă paradigmele și intențiile unui om. Nu sunt aici din perspectiva la a face un inventar al consecințelor mele pe această planetă. Sunt aici, la fel ca și tine, pentru a pune în lume, cu îngăduința ta la oamenii la care va ajunge acest mesaj, tocmai posibilitatea de a fi prezenți în propria lor viață la aceste paradigme pe care le discutăm. Sunt eu în control acum? Încearcă oare cineva să mă controleze? Sunt eu un om care crede în Dumnezeu? Faptele mele spun asta? Susțin ceea ce eu comunic? Așadar, hai să ne uităm la faptele oamenilor. Eu nu sunt un om al iertării. Nu sunt un fan al iertării. De fapt, nu prea iert. Și motivul pentru care nu fac asta este că pentru a ierta ai nevoie să judeci mai întâi. Ca să trebuiască să ierți înseamnă că îți asumi cu aroganță un drept de a te pune mai sus decât persoana din fața ta. Iar asta implică un proces de judecată și ulterior de aroganță, că tu ești cel care distribuie energia judecății și, bineînțeles, a iertării. Mi-mi place să accept că omul are puterea să facă ce vrea cu viața lui. Și dacă asta este ceea ce el a ales, să comunice, să facă, să pună în lume, atunci eu pot fi cu lucrurile pe care el le-a creat. Mai mult, tot ceea ce oamenii fac în jurul meu, ei fac de fapt în viața mea. Și dacă spațiul meu a permis astfel de consecințe, nu înseamnă oare că eu consensual am participat la acea creație? Deci, practic, a judeca un om înseamnă a mă judeca pe mine. Prefer să mă iubesc. De admirat. Voiam să te întreb că, uite, sunt situații pe care nu putem noi chiar așa să ni le argumentăm ca și când nu mă poziționez eu să fiu în măsură să te iert. Mergi regulamentar, traversezi pe trecerea de pietoni și te lovește un pic o mașină, te doare. Da. Nu poți să spui, ok, te-am iertat pentru că nu ai fost atent. Nu ai putea spune asta? Acolo nu cred că mai ești tu, mamă, cine sunt eu sau... Există două mari alegeri. Dacă ne uităm la animale în momentul în care sunt lovite, ele persistă în suferința lor. Un câine lovit de mașină, el scheaună și se plânge atât timp cât durerea persistă. Ulterior, se încheie suferința. Oamenii sunt printre singurele specii care plâng și la ani și decenii distanță după ceea ce le s-a întâmplat. Real? În mod real, o copie, oamenii se victimizează în legătură cu bătăile care le-au luat la părinți în urmă cu 2 decenii. Se victimizează în legătură cu faptul că părinții nu le-au lăsat moștenire, în legătură cu faptul că ei nu au învățat bunele maniere în casă. Și eu lucrez cu mii de oameni care la vârste respectabile, 30, 40, 50 de ani, se plâng că destinul lor a fost cauzat de propriilor părinți în urmă cu decenii. Așadar, ceea ce vreau eu să adaug aceste conversații pentru un plus de calitate este că avem două mari oportunități. Prima este să ne victimizăm când n-am meritat ceea ce ne se întâmplă, că n-avem nicio treabă cu viața pe care am creat-o și că lucrurile care vin spre noi sunt aleatoare și nu au nicio normă de echilibru, armonie, practic că nu suntem într-un univers echilibrat de Dumnezeu. Sau B, să înțelegem că avem ceva de a face cu lucrurile care se întâmplă în viața noastră, să înțelegem că ar fi un mare plus la nivel sufletesc, mental, psihic, să credem că noi am cauzat acele lucruri și mai mult să ne asumăm leadership-ul de a fi generat acele lucruri. Diferența care este? Rana continuă să existe, m-a lovit mașina, mi-a rupt piciorul. Însă, poate să rămână în urma acelui accident un om care se plânge o viață că a fost nedreptățit de univers, de Dumnezeu, de șoferul neatent, sau un om care s-a vindecat și își asumă că a fost la locul potrivit, la momentul potrivit, din propria sa inițiativă. Eu nu pretind că se va schimba cantitatea de durere pe care omul a resimțit-o atunci.
Intenția mea este să-i redau omului capacitatea de a deveni prezent cât mai devreme, că a rămas un rest al vieții sale care poate fi trăit în bucurie și impecabilitate. Așadar, ceea ce aduc eu pe masă aici nu este de a fi ignorant și de a pretinde că nu s-a întâmplat nimic, ci este de a putea avea ceva de a face cu ceea ce ți se întâmplă permanent, iar darul ăsta se numește al responsabilității. Dacă ceea ce se întâmplă în viața mea este cum este, prima întrebare care apare în viața cui s-a întâmplat asta? În viața mea. Am eu ceva de a face cu viața mea? Ar fi bine să ai. Pentru că dacă nu, ajungem cel mai des în utilizarea cea mai frecventă a unei diateze pe care oamenii o folosesc cu mare ușurință. Diateza pasivă. Mi s-a întâmplat, mi s-a spus, mi s-a făcut. Încă din școală suntem educați de a folosi diateza pasivă cu mare generozitate. Diateza pasivă ce spune? Celălalt mi-a făcut, eu am fost subiectul care a suportat consecințele. Și iată că mentalitatea de victimizare este devreme pusă în sufletul oamenilor, iar ei au șansa să descopere în puterea trecutului cum anume poți gestiona responsabil viața pe care tu singur o cauzezi. Uite, pentru că mi-ai spus că ești tată, Da. răspunde-mi, te rog, la următoarea întrebare. Ce faci când unul dintre copiii tăi face un tantrum? Unul dintre lucrurile cele mai frumoase pe care le-am putut crea împreună cu soția mea în urmă cu 6 ani a fost codul familiei. Codul familiei menționează despre ce este familia Spiridon, cum anume vorbim în casă, cum ne purtăm în casă. Mai mult, acest cod al familiei are parte de o întâlnire săptămânală. Imaginați, de 6 ani, 50 de săptămâni pe an, suntem deja pe la ediția peste 300, nici nu le mai numărăm. Și în această întâlnire ne întâlnim, ne adunăm în sufragerii pe covor, cu toții, și participăm la marea reconciliere sau revenire la codul familiei. Primul capitol pe care îl discutăm în codul familiei este ceea ce nu funcționează pentru mine. Ceea ce nu funcționează pentru mine este când un copil face un tantrum. Ceea ce nu funcționează pentru mine este când găsesc birou murdar. Ceea ce nu funcționează pentru mine este să văd că plânge un copil. Al doilea capitol este a recunoaște pe cealaltă. O recunosc pe Alegria pentru faptul că a terminat și a scris o carte și a publicat-o, pe Andrei că a făcut 100 de genuflexiuni, o recunosc pe Andreea că are grijă de casă. Următorul paragraf din codul familiei este să ceri să fii recunoscut pentru ceva ce ai făcut, însă nu au fost observat încă de celălalt. Sunt o grămadă de lucruri pe care noi ca oameni, bărbați și femei, le facem și nimeni nu le vede sau le știe. Mă duc la soția mea, la Andreea, și spun: vreau să mă recunoști pentru faptul că am pus cauciucurile de vară la mașină. Și ea zice: ai pus cauciucuri de vară? Da, le-am pus. Nu știai? La toate mașinile din curte. Ea vine și îmi spune: vreau să mă recunoști pentru faptul că atunci când s-a tăiat Andrei la picior, l-am bandajat, am avut grijă de el și acum totul e bine. Și am ocazia să o recunosc. Următorul mare lucru despre care vorbim Ce înseamnă, iartă-mă că te-am întrerupt, ce înseamnă să o recunoști? Doar așa, avocativ, te-am recunoscut și gata? să nu treci cu vederea faptul că acel lucru ar putea să se transforme într-o neglijență. Dacă nimeni nu știe ce am făcut, avem tendința să considerăm că faptele noastre sunt mici. Dar mai iau ele doză de autenticitate în momentul ăsta, în moment ce devin ușor mecanice? O doză de autenticitate mult mai mare decât a nu vedea eforturile celui din jurul tău. Ok. Deci dacă aici dezbatem între a nu vedea nimic și a fi ok cu tăcerea, și 2, a instaura în casă, a reglementa, a legifera o cultură a recunoștinței, cu dragă inimă aleg lucru mai autentic decât ceea ce ar fi fost. Următorul capitol este să discutăm despre viitorul copiilor. Tabere, progresul lor în domeniul scrisului, cititului, activităților fizice, și ultimul mare capitol sunt business-urile. Avem 5 afaceri și până să ajungă în Consiliul de Administrație, în management, eu le discut cu soția mea. Acestea sunt cele 5 mari capitole. Și acum, revenind la întrebarea ta, dacă un copil face un tantrum, atunci întrebăm care este regula familiei Spiridon care acum este încălcată. Și regula spune așa: dacă te victimizezi, renunți la privilegiul de a alege. Deci dacă te victimizezi, nu ai de ce să hotărăști felul în care decurg lucrurile.
Să spunem, dacă un copil plânge și dă cu fundul de pământ și spune vreau acum bomboane, dulciuri, desene animate, automat îl întreb care este regula pe care o încalci. Și se uită Andrei la mine și spune, da, mă victimizez și plâng, nu am de ce să merit să se întâmple ceea ce doresc. Dacă vrei să se întâmple ceea ce dorești, ar fi bine să ai un comportament al unui lider, să fii un lider. Același lucru se întâmplă și când se ceartă copiii de la o jucărie. Când îi găsesc că trag de o jucărie și plâng și mârâi unul la altul, îi întreb ce regulă este călcat acum. Și ei se opresc și spun, regula de 5 minute. Care e aia? Ne jucăm cu rândul. Și atunci unul dintre ei ia jucăria, se uită la ceas sau setează, avem o clepsidră mititică, și se joacă 5 minute, apoi urmează celălalt. Felul în care cauzăm aceste lucruri să fie gestionate este prin reguli frumoase, umane, echitabile, bazate pe o logică trivalentă. Logica trivalentă înseamnă chiar cam așa. Eu sunt bine, tu ești bine și lumea în care noi activăm este bine. Logica trivalentă e mult mai avansată decât cea bivalentă care conduce acum capitalismul. Eu și cu tine am câștigat, ce se întâmplă cu restul nu contează. Uite, așa am cauzat să dispară broșteniul de pe hartă. Eu am fabrică de mobilă, tu ai exploatare, ne-am scos amândoi. Însă dealurile alea au omorât oameni. Așadar, logica trivalentă e următorul mare nivel pentru o umanitate în care să ne pese nu numai de rezultatele noastre, ci și de ce rămâne din mediul înconjurător sau din ceilalți oameni ca urmare a existenței noastre aici. Anca vorbea despre oameni homo deus, nu? În Probabil. podcast și acum mi-am amintit că mi-a spus să mă uit și la un film pe Netflix, l-am și văzut Okay? și într-adevăr avea foarte mult sens și era un bun exemplu pentru ceea ce spui tu acum. Lucrurile sunt cât se poate de practice. Uite, mai am o simplă întrebare și singură din acest podcast. Spune-mi, te rog, dacă fiecare om poate deveni un lider sau ar fi cât se poate de normal să acceptăm că unii nu pot fi sau nu vor. Einstein spunea la un moment dat, niciun om nu poate rezolva problemele sale de la nivel, rămânând la nivelul la care le-a creat. Având în vedere că oamenii sunt buni creatori de probleme, înseamnă că ei au și capacitatea de a evolua dincolo de ele. Lucrând cu foarte mulți oameni, pot observa că fiecare dintre ei are potențialul de a deveni lider. Ceea ce observ este că această capacitate devine de măsura în care noi suntem capabili să inspirăm către acel nivel. În momentul în care o persoană nu manifestă comportamente de lider sau are rezistență la a deveni, eu cred că are de-a face cu mine și e necesar să-mi ascult abilitățile și arta de a inspira oamenii la leadership. Eu cred că oamenii pot deveni lideri atunci când creează un viitor pentru care merită să trăiască. Și aici e singurul nostru pas, singura mare putere, de a inspira oamenii să construiască un viitor în care viața merge după cum și-au închipuit-o, după cum au vizualizat-o. Și asta e misiunea unui lider care antrenează alți lideri. Și o concluzie finală. Toți pot fi lideri? Eu cred că da. Eu cred că toți suntem deja lideri. Primul semn al unui leadership activ este că putem ține la oaltă, prin conștiința care avem, prin spiritul și sufletul nostru, o colonie de 100 de trilioane de celule. Primul mare semn al leadership-ului este faptul că ai viață în tine. Dacă ești un om ce conține viață și trupul tău este viu, deja ești lider. De ce? 100 de trilioane de celule ascultă de comanda spiritului tău și rămân la oaltă păstrând integritatea corpului. Ești în viață? Ești în mod clar lider. Minunat. Îți mulțumesc foarte mult pentru tot ce ai lăsat în acest podcast. Cu drag și mare bucurie. Spune-mi, te rog frumos, dacă îmi dai acordul să las link-uri către pagina voastră. Cu siguranță. Unul dintre lucrurile care ar putea face o diferență pentru oamenii care urmăresc acest material este să știe că acest program Puterea Trecutului, următoarea sesiune a Puterea Trecutului se desfășoară în 12-14 septembrie. Vor fi acolo peste 100 de oameni și este marea șansă de a avea un nou start în viața ta. Așadar, pentru cei care doresc să descopere următorul nivel de prezență, vă invit la acest program și veți cunoaște o nouă versiune. Îmi lași tu un link către siguranță. Puterea Trecutului, nu? Da.
care va avea loc între 12 Și 14 septembrie, 3 zile. Acum stau să mă gândesc. Weekend, vineri, sâmbătă, duminică. Da. Numai că eu gândesc acum, cu cât înainte va fi postat podcastul și într-adevăr va fi postat înainte, ceea ce este în continuare utilă informația că pe 12 și 14 este programul Puterea Trecutului. Perfect. Îți mulțumesc foarte mult încă o dată, Și eu îți Marius. mulțumesc. Dacă ți-ai regăsit fragmente din propria viață în ceea ce ai auzit în acest episod, să știi că nu ești singur. Eu sunt Mădălin Dumitru, iar acesta a fost un nou episod din Podcast pentru Suflete. Pe curând! Podcast pentru suflete, eco fără timp, în care tăcerea devine